Salutare toată lumea, aici este Adi, adică Gaming King, da. O să trebuiască să mă obișnuiesc să vă spun că eu sunt Gaming King, pentru că ăsta e numele meu de YouTube. Da, să fiu și eu mai șmecher. Da, și sper că mă aud, dacă nu o să fac un videoclip și în scris, promit, deci chiar promit. La sfârșit am și eu un program de filmat, nu? Hai să recem la treabă, că nu știu câte minute pot să înregistrez și eu cu asta. Deci da, deschidem un Google. Stați că nici n-am spus ce vreau să fac. O să vă învăț cum să descărcați HyperCam 3. Un program cu care folosiți chiar acum. Da, deci pur și simplu scriem nu, fără spațiu. Cam, uite, vedeți, prima dată. HyperCam Download. Dar, deci nu 3. Și pur și simplu dăm aici, pe primul, vedeți? Hypersalt descărcați. Da, se downloadează. Da, și dăm la download. Și din nou la download. Din nou la download. Și cred că trebuie acum să nu se... Da, uite. Deci vedeți, executare și next. Deci nu e nimic extravagant, nimic special cu internet sau arhivă. Deci pur și simplu dați next, finish, cu card de asta. Default, alte căsuțe, chestii. Nu o să intru acum în detalii. Da. Deci, accept, vedeți, next. Trebuie să se încarce, eu o să dau cancel, pentru că nu vreau să mai bag dacă pot să se vede viruseze calculatorii rău de tot. Și dacă vrei serie cu toate jocurile care le am aici, Minecraft, GTA 3, Team Fortress 2 sau Alien Sword, doar să spune și o să fac o 10 serii pentru voi și sper să vă placă. Bye bye YouTube!